Acest material oferă o analiză detaliată a teoriei așteptărilor raționale, care are definit modul în care înțelegem interacțiunea dintre politicile guvernamentale și comportamentul individual. Rămâi până la finalul videoclipului pentru că vorbesc și despre modificările de taxe și impozite în România. Vă salut! Sunt Cătălin Amandi și mă ocup cu grafică, investiții și trading. Cât timp rulează intro, lăsați un comentariu despre ce alte teorii economice doriți să fac un episod. Scopul acestei prezentări este educativ și exemplele oferite nu sunt recomandări de investiții. Haideți să revenim la subiectul de astăzi. Teoria așteptărilor raționale este o idee fundamentală în macroeconomie care a schimbat modul în care economiștii și factorii de decizie politică înțeleg relația dintre politica guvernamentală și comportamentul individual. Dezvoltată în principal de Robert Lucas Jr. și alți economiști de seamă, printre care Thomas Sargent și Neil Wallace, această teorie a apărut ca o critică la adresa modelelor macroeconomice keynesiene tradiționale, care presupuneau adesea că oamenii reacționează la politici într-un mod mai puțin sofisticat. Presupunerea așteptărilor raționale este un concept economic formulat pentru prima dată de John Moose în 1961 și care a devenit popular după publicarea unui articol semnat de Robert Lucas și Leonard Rapping în 1969 despre salariile reale, ocuparea forței de muncă și inflație. La baza teoriei așteptărilor raționale stă ipoteza că indivizii își formează așteptările privind viitorul într-un mod rațional, folosind eficient toate informațiile disponibile. Aceasta înseamnă că oamenii nu fac erori sistematice în predicțiile lor și că, în medie, așteptările lor sunt corecte. Mai mult, ei nu se bazează doar pe experiențele trecute, ci anticipează și viitoarele politici guvernamentale, ajustându-și comportamentele în consecință. Valoarea unei monede și rata sa de depreciere depind parțial de ceea ce oamenii cred despre acea rată de depreciere. Acest lucru se datorează faptului că oamenii se grăbesc să abandoneze o monedă despre care se așteaptă să piardă din valoare, contribuind astfel la pierderea în valoare a acesteia. În mod similar, prețul unei acțiuni sau obligațiuni depinde parțial de ceea ce potențialii cumpărători și vânzători cred că va fi în viitor. Principiul teoriei așteptărilor raționale este că dacă guvernul implementează o anumită politică, de exemplu o creștere a ofertei de bani sau o schimbare a taxelor, agenții economici, fie ei consumatori sau firme, vor anticipa această politică și vor reacționa imediat. Această anticipare reduce sau chiar anulează intenția politicii respective. De exemplu, dacă Banca Centrală anunță că va crește masa monetară pentru a stimula economia, agenții raționali vor anticipa că acest lucru va duce la inflație. Ca urmare, ei își vor ajusta imediat prețurile și salariile, neutralizând efectul stimulativ al creșterii ofertei de bani. Impactul teoriei așteptărilor raționale asupra macroeconomiei a fost profund și a generat o reorientare semnificativă a politicilor economice. Teoria a sugerat că politicile macroeconomice discreționare, luate ad hoc și de la caz la caz, sunt ineficiente sau chiar contraproductive. Deoarece agenții economici anticipează aceste acțiuni, efectele dorite sunt anulate. Această perspectivă a dus la scepticism față de capacitatea guvernului de a gestiona economia pe termen scurt prin ajustări constante ale politicilor. În locul intervenției discreționare, susținătorii teoriei așteptărilor raționale au pledat pentru adoptarea unor reguli de politică economică clare, transparente și previzibile. De exemplu, în loc să schimbe rata dobânzii în funcție de circumstanțe, o bancă centrală ar putea urma o regulă monetară prestabilită, cum ar fi regula lui Taylor, care spune că banca centrală trebuie să crească rata dobânzii atunci când inflația este peste ținta stabilită de 2% și invers, banca centrală ar trebui să scadă rata dobânzii atunci când inflația este sub țintă și producția este sub potențialul său, adică economia are nevoie de stimulare.
Ideea este că dacă regulile sunt cunoscute și înțelese, agenții economici își pot forma așteptări stabile, ceea ce duce la o mai mare stabilitate economică. Teoria așteptărilor raționale a scos în evidență problema inconsistenței temporale a politicilor. O politică optimă la un moment dat ar putea să nu mai fie optimă în viitor, odată ce agenții economici și-au ajustat comportamentele. Acest lucru a întărit argumentul pentru angajamentul față de reguli pe termen lung. Teoria așteptărilor raționale a stat la baza dezvoltării unor noi generații de modele macroeconomice, cum ar fi modelele Real Business Cycle și mai târziu modelele New Keynesian cu fundament microeconomic. Aceste modele încorporează așteptările raționale ale agenților, oferind o bază mai solidă pentru analiza politicilor economice. Teoria așteptărilor raționale a reprezentat o schimbare de paradigmă în gândirea economică. Ea nu este lipsită de critici în ceea ce privește ipoteza informării perfecte sau a raționalității perfecte a agenților. Influența sa rămâne puternică, modelând modul în care guvernele și băncile centrale își formulează strategiile economice. Teoria a subliniat importanța credibilității, a transparenței și a previzibilității în elaborarea politicilor, având un impact durabil asupra dezbaterilor privind rolul statului în economie. Trec la partea a doua a materialului și iau cazul nostru concret. Modificările de taxe și impozite în România, generate de deficitul bugetar, se încadrează în politica fiscală, care este una dintre principalele instrumente prin care guvernul încearcă să influențeze economia. Atunci când un stat se confruntă cu un deficit bugetar semnificativ, adică cheltuie mai mult decât încasează, există două căi principale de ajustare: reducerea cheltuielilor publice și majorarea veniturilor bugetare, care se realizează adesea prin modificări ale sistemului de taxe și impozite. Situația României în ultimii ani a fost caracterizată de un deficit bugetar persistent și ridicat, cel mai mare din Uniunea Europeană în 2024, în valoare de 9,3% din PIB. Această situație a atras atenția Comisiei Europene, iar România se află sub procedura de deficit excesiv, ceea ce implică presiuni și obligații de a reduce deficitul pentru a evita sancțiuni și pentru a menține accesul la fondurile europene. România trebuie să își alinieze deficitul la cerințele europene, adică sub 3% din PIB, pe termen mediu, pentru a evita pierderea fondurilor UE și o posibilă retrogradare a ratingului de țară, ceea ce ar crește costurile de împrumut. Măsurile propuse în România ca răspuns la deficitul bugetar includ creșterea ale TVA, creșterea ale accizelor la produsele precum combustibilul, alcoolul și tutunul și creșterea cotei de impozitare a dividendelor la 16%. Alte măsuri propuse ar fi extinderea bazei de impozitare, cum ar fi noi taxe pe jocuri de noroc sau reintroducerea taxei pe construcții. Este pe masă și reducerea pragurilor de venit pentru încadrarea ca micro-întreprindere și, implicit, trecerea mai multor firme la sistemul standard de impozit pe profit. Se vorbește și despre eliminarea unor facilități fiscale unde existau scutiri sau impozitări preferențiale. Modificările de taxe și impozite în România se încadrează în politica fiscală de consolidare. Aceasta este o abordare prin care guvernul încearcă să-și îmbunătățească finanțele publice prin creșterea veniturilor și reducerea cheltuielilor. Din perspectiva teoriilor economice, aceste măsuri pot avea diverse implicații. Pe termen scurt, creșterea taxelor poate reduce creșterea agregată, adică totalitatea solicitărilor de bunuri și servicii produse într-o economie la un moment dat. De asemenea, creșterea taxelor poate încetini creșterea economică, ceea ce este un efect keynesian. Însă, conform teoriei așteptărilor raționale, dacă populația și firmele anticipează că aceste măsuri sunt necesare pentru stabilitate și vor duce la o disciplină fiscală pe termen lung, ele ar putea reacționa într-un mod care atenuează efectele negative inițiale, adaptându-și planurile de investiții și consum. Totuși, în practică, impactul imediat este adesea o povară suplimentară pentru contribuabili și companii. Modificările frecvente și uneori impredictibile ale sistemului fiscal pot crea incertitudine pentru investitori și pot distorsiona deciziile economice, afectând potențialul de creștere pe termen lung.
În esență, modificările de taxe în România sunt o reacție necesară la deficitul bugetar cronic și la presiunile externe, dar implementarea lor trebuie să balanceze nevoia de consolidare fiscală cu impactul negativ asupra mediului de afaceri și al cetățenilor. Prezentarea făcută este un rezumat concis și oferă direcții de studiu pentru cei care doresc să aprofundeze subiectul. Acest conținut educativ nu este sponsorizat. Dacă doriți să mă sprijiniți, alegeți unul dintre abonamentele plătite. Am înființat și un grup pe Facebook unde îmi face plăcere să vă invit. Este numit Cercul Prosperității Financiare. Aveți linkul în primul comentariu al materialului. Ca de obicei, mulțumesc frumos tuturor și vă rog să vă abonați și să vă alăturați canalului meu dacă nu ați făcut-o deja. Apăsați butonul de like dacă ați urmărit până aici videoclipul și vă rog să distribuiți acest material ca să ajungă la cât mai multe persoane. Activați, vă rog, clopoțelul pentru a fi notificați atunci când postez un episod nou. Vă încurajez să scanați acest cod QR care apare pe ecran și să vă înscrieți în baza de date pentru a primi pe mail update-uri. Dați linkul și în zona de comentarii. În continuare, vă invit să vedeți acest episod despre cum puteți să începeți să investiți.